Dacă Țepeș îl omora pe sultan în atacul de noapte de la Târgoiu și otomanii s-ar fi întors să se răzbune. Da și nu. S-ar fi întors după cel puțin un an, doi, după ce și calmau conflictele interne între cei trei, pe atunci erau cei trei moștenitori ai tronului. Mustafa, favoritul lui Mehmed, moare în anii 70, înaintea tatălui, și rămân Gem și cu Bayezid, care s-au bătut ca chiorii mai bine de un deceniu după moartea tatălui lor. Deci închipuiți ce ar fi făcut trei astfel de urmași după moarte și mai dramatică și mai neașteptată a sultanului, a tatălui lor în Valahia. Deci ar fi izbucnit cu siguranță cel puțin un mini-război, o mini-încăierare civilă între ei. Acum depinde și care am fi ajuns primul în capitală și ce pile avea acolo și cât de repede reușea să stabileze situația. Dacă reușea ca Bayezid să stabilizeze foarte repede situația și Gel să piardă relativ repede frâiele puterii, atunci da, Gem a rămas numai în Anatolia și au existat ceva conflicte militare, însă nu atât de dramatice încât sultanului Bayezid al doilea, fiul lui Mehmed al doilea, să fie frică că pierde tronul. Însă, cum am spus, de Caftit s-au conftit cel puțin un deceniu și mai bine și același lucru foarte probabil s-ar fi întâmplat și în anul de grație 1462. Dacă după asta Țepeș a mai fost încă pe tron și n-ar fi burit de bătrânețe sau lichidat mai știu ce boieri sau alți pretendenți la tron sau ar fi devenit persoană non grată față de regele maghiar și acesta ar fi subminat puterea la un moment dat. Deci nu numai otomanii. Da, dacă ar fi rămas pe tron, da, e posibil ca otomanii să se fi întors după el, dar nu neapărat pentru că l-au omorât pe tatăl lor, pe Mehmed al II-lea, ci din cauza răzvrătirii sale, faptul că a refuzat să mai plătească tribut atât de mulți ani. Deci a fost un rebel. Deci răzbunarea aceea a fost mai puțin o răzbunare cât mai mult calmarea, lichidarea, pacificarea unui rebel.